Pentru că te iubesc, zice Maria. Aleluia! Iată, vreau încă să-ți dau vreme de pace și de îndurare. Mărire, Domnului! Nu te teme, poporule, și nu te spăimânta. Căci iată, mă uit la mulți din poporul meu, care a început să pătrundă frica și teama. Ai milă! Intră într-o stare atât de grea unii din cauza fricii. Intră într-o stare așa de grea, zice Domnul, căci unii, iată, se îndreaptă într-o direcție și nu știu unde merg. Doamne, ai milă! Spun un lucru și nu știu ce spun. Din cauza fricii, din cauza temeri, așa vorbește Domnul. Poporule, te țin sub tocrotirea mea. Aleluia! Nu te teme, căci eu sunt Domnul care mă țin de cuvânt. Sana! Nu mă schimb. O, murmuritor să schimbă, nu mă schimb. Voi ocrotiți, zice Domnul, hotarele țării. Șabia naide, îți voi lăsa încă zile de sărbătoare. Aleluia! Ia, fiara, ursul de la miază noapte, care s-ascunde în pământ și însuflă groază, care spune că la ordinul lui să fie ars totul, să ardă fome. La porunca lui spune să ardă verdeața, da, să ardă locuințele, până acolo ca la porunca lui să ardă și ființa omenească. Ursul acesta se crede mare și tare. Nu trece mult, zice Domnul, un număr scurt de zile și îl scot din vizuină. Îl scot din vizuină! Aleluia! După cum a căutat ca la porunca lui totul să fie ușit, va fi el ușit, zice Domnul, fără cruțare. El ca tu fii sanarea! Și pe lângă această fiară, pe lângă acest urs, vor mai fi, zice Domnul, nimișiți, încă un număr de pui. Încă un număr de pui care spun că au putere și dau ordine ca totul să fie ucis. Și pui aceștia vor fi ei uciși și vei spune, voi veți spune, mare-i Domnul! Aleluia! Care ne-a vorbit, uite împlinirea sub ochii. Mărire Domnului! De bucurie. Aleluia. Osana. Și alții care încă nu mă cunosc vor întreba cum vorbește Domnul așa de minunat. Aleluia. Am vrea să-l cunoaștem și noi pe acesta Dumnezeu. Aleluia. Iar vorbește, spune la unii și la alții cum Domnul vorbește și eu, Domnul, voi mișca multe mine. Mărire, Domnul! Voi face de cunoscut și am să ne chem la mine. Sana! În urma acestui necaz, voi face o mare trezire, zice Domnul. Aleluia! La muritorii de peste hotar, voi face o mare trezire. Voi face o mare trezire și în țara și asta. Aleluia! Este Domnul. În cetate după cetate, zice Domnul, mă voi opri și în urma pașilor mei va rămâne mare. Aleluia! Osana! Era tot Sandira Gomia! Vine
este tristă și din depărtare, zice Domnul, să mă prăbușit, zice Domnul, copacul scar. Este vremea prăbușirii. Mâna mea nu mai sprijinește copacul acesta. E candela gobia n-ai de vel. Eu sunt Domnul care hotărăsc vremurile Osana. Și hotărăsc poporurile, poporurile. Voi liniști furtuna. Aleluia! Voi îmbășalea, zice Slavă Domnul. Ție, voi cobori pe unul în țărână. Voi ridica pe altul, voi cobori încă pe altul în țărână și voi pune pe altul, pe un scaun pentru un timp, căci este vremea unor schimbări, că gura Domnului vorbește. Amin.